În Partidul România Unită a cerut ieri președintului României, Klaus Iohannis, să nu promulge legea pensiilor speciale. Am depus în Parlamentul României, ca răspuns politic la această nesimțire a Parlamentului de a-și vota lege speciale pentru pensii speciale, am depus în Parlamentul României ca mijloc de protest un proiect de lege care să reducă indemnizațiile parlamentarilor la salariu minim pe economie și să